Bună ziua, numele meu este Palagiu Mara Ștefana și astăzi vreau să vă prezint site-ul la care am lucrat eu. În partea din dreapta avem profilul cursantului, după care apare o fereastră cu numele meu și anume Palagiu Mara Ștefana. În prima parte avem numele meu și o fotografie sugestivă, deoarece sunt profesor de chimie la Liceul Tehnologic Aurel Vlaicu din Cluj. Dacă coborâm mai jos, avem atașat și documentul cu CV-ul. Am pus de asemenea și două imagini de fundal care mi s-au părut mie sugestive, cu diverse structuri chimice și diverse instrumente de laborator. Pentru următoarea fereastră avem două subpagini. În prima pagină avem știința pas cu pas, în care m-am gândit să fac trei activități, și anume, după cum se poate observa în calendar, o vizită la virtuală, bineînțeles, la laboratorul lui Marie Curie, o vizită virtuală la Castelul Pele și o vizită fizică la Grădina Botanică din Cluj-Napoca. Deci acesta este programul traseului, după care o scurtă prezentare a laboratorului de chimie lui Marie Curie, un link către turul virtual, mai apoi este activitatea cu numărul 2, vizita la Castelul Peleș, de asemenea o scurtă descriere, turul virtual prin link direct și prin buton și ultima activitate este vizita la Grădina Botanică în Cluj-Napoca, unde am adăugat un fișier video și o scurtă prezentare. În partea de jos avem o hartă în care sunt prezentate principalele sunt prezentate locurile de naștere a principalilor cercetători în chimie, unii dintre cei mai importanți cercetători. După care în următoarea subpagină am pus un titlu și anume Introducerea în chimia organică și o prezentare despre ceea ce înseamnă studiul chimiei organice. Mai apoi este un quiz de verificare. După ce s-a urmărit prezentarea, se poate realiza acest quiz să verificăm cunoștințele dobândite. Iar pe ultima pagină avem o prezentare a liceului unde sunt eu profesoara, și anume a Liceului Tehnologic Aurel Vlaicu, o imagine cu liceul, o scurtă prezentare, date de contact, adresă, adresa site-ului, locul unde se află pe hartă, un scurt traseu între diverse fabrici cu care noi lucrăm, la care elevii fac practică, un scurt video de YouTube în care se prezintă liceul, un formular de contact și un carusel de